Gătește-te, Zabulone, și bine te împodobește, Neftalime. Iordane, râule, stai, primește săltând pe Domnul, cel ce vine să se boteze. Bucură-te, Adame, împreună cu strămoașa, nu vă ascundeți ca mai înainte în rai, că cel ce v-a văzut goli s-a arătat ca să vă îmbrace în veșmântul cel dintâi. Hristos a arătat toată făptura, vrem să o